Nu va mai sal. Hai să cazi din pat. Hai să cazi. Hai să cazi. Să cazi. Vă rămâi pe ProTV. Urmează Oltenii în lume. Hai mă. La mulți ani, bem șampanie, Alberto, la mulți ani! La mulți ani, Alberto! Ce-am făcut aici? Vă văzut șampanie? N-are nimic. Augurii! Tanti augurii! Hai dați să picioare, da? Unde, mă? Miluiește-ne pe noi! La mulți ani! Roxana Sindei, laureata Festivalului Darcle, festival inițial de una dintre cele mai mari voci ale lumii, Mariana Nicolescu. Dar nu-i cartea asta, Alberto. Stai cu bunii. Ce-ai făcut, Alberto? Vrei tu? Hai, mă. Iau eu. Și tu mă pupi. N-ai pahar, am uitat, stai că ți-aduc pahar și țin. Așa, mă, hai să bei, hai înțeles, spune. Facem patul? Ce-ai băut tu, șampanie? Un pic de șampanie? Nu? Scoală-mă de acolo, mă. Hai să vezi frumos ea pa. Uite, vezi ce zăpadă frumos e afară. Cine a pus ăla acolo? Unde m-am Alberto? Cine a pus ăla acolo? Zăpadă? Cine a pus ăla? Unde? Ce mă tu, mă, lasă să zică eu. Hai, spune tu, cine e ăla? Unde e tu? Nu spune, spune tu. Parcă e cine? Parcă e Alberto? Da? Ce zăpadă, mă? Alberto? Ce zăpadă multă e, Alberto, aici, vezi? Ia uite ce zăpadă în copaci, Alberto, vezi? Vai, a venit iarna! A venit iarna! Alberto! A venit iarna! Vai! E
furtună, Alberto, e furtună acum, așa? Hai, vină încoace, că aici nu mai e. Așa. Alberto! Faci, Alberto, și tu zăpadă? Ia uite copii aici. Așa e. Vreau să-mi iau și dres. Hai, Alberto, tu nu faci și tu? Avem zăpadă. Și ar putea să Sabina! Și Adina și cu sora ei Cristina. Mai ține când am sunat. Ar fi mișto să fie și ea de Diana. Da. Vezi că am văzut-o pe Cristina, sora lui Adriana. E de-abia spatele... Băi, serios? Băi, eu de-abia aștept. Eu aș vrea să vină și Adriana, băi. Care mă... Alberto, te joacă-te cu zăpadă și tu. Hai. Așa. E rece? Mama, Diana, ce-ai făcut? Cum e, mă, zăpada e rece, mă? Alberto? Ninge! Te culci așa repede? Așa, șerul. Închide ușile, nu, ora nu faci nane. Nu faci nane cu Bimbo. Așa, și acum nu închizi ușile astea. La dulap nu închizi ușile jos. Unde te mai duci? Vreau să știu unde, după ce te mai duci, ce mai cauți acum? Bă, Alberto,